din Halkidiki, din Nichiti, pe brațul Sidonia. Este ultima zi a noastră aici, mâine plecăm spre casă. Nichiti este una dintre cele mai vechi stațiuni din Halkidiki. Are două părți, cea nouă, unde suntem noi acum, și una mai veche, dincolo de drumul principal, pe un deal. Un scurt istoric al acestei stațiuni. În trecut, cel mai important oraș din această regiune era Galipsos. Era situat la sud de Nichiti de astăzi. Orașul datează prin secolul al XIV-lea. În 1821, turcii au devastat orașul în timpul războiului de independență al Greciei. A fost reconstruit între 1822 și 1827. Nu este o zi de vineri, dar în fiecare vineri, dimineața, până pe la ora 13, aici se organizează o piață cu ulei, măsline, miere și alte bunătăți. Care? Acolo, ăla în jos. Ah, da. Păi au multe decorațiuni de genul. Cred că e ca o asta împletită. Arsanas. Și aici niște prețuri destul de măricele. Un rodiu încărcat cu rodii coapte. Cam asta e perioada când se fac. Foarte, foarte multe terase. Da. Se vede fain.
19 pizza, 18 pasta. Ioane. Bă, da, aici, cred că aici se mănâncă cel mai bine, fii atent. Deci aici E full. e full și când ne duserăm încolo așa. Uitați-vă voi prețurile astea. Eu n-am suflachi, 4,50, 5, Da, e ieftin, poate. 2,80, uite și eu ceva mai mic. Da, păi de aia, păi e mai ieftin. Ia uite, Ioane, prietenul tău Ariciu, vină încoace să-l vezi. Hai mă! Submarinul Nemo. Aoleu, Ioane, aici tu te băgai. Ăsta e submarinul Nemo. 35 de minute. Piciorul pe ăla ce moare. 35 de minute, cred că 15 euro. 35 de minute, dar prețul nu Nemo. se găsești cu Știi că a moare. întrebat Cristi ieri. Live, The Magic of the Sea. Păi și ce, capitanul stătea aici sus? Înseamnă că nu se scufundă decât până acolo. Ce merge? Dar tu mergi pe sub tot, tu vezi pe geamurile pe sub. S-ar putea să fie mult. Să stea cu picioarele în reservor. Centru de închiriat, plăci, scutere și ATV-uri.
concluzie, Nichiti e plin de vile cochete, cu grădini înflorite și mici detalii arhitecturale care le dau un farmec aparte. Este un loc perfect pentru plimbări de seară, pentru a te bucura de apele Mării Egee sau pentru o mică aventură, fie închiriind o bărcuță, fie chiar o plimbare cu submarinul Nemo. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi până la finalul acestui vlog. Până data viitoare, zâmbiți și bucurați-vă de orice moment. Toate cele bune! La revedere!